Dragilor, azi am pentru voi o prăjitură cu mere delicioasă care se pregătește într-un mod foarte ușor. Este ideală pentru orice tip de ocazie sau pentru atunci când aveți poftă de ceva dulce, delicios. Rămâneți până la final pentru a vedea rețeta pas cu pas. Pentru început avem nevoie de 3 mere pe care le vom decoji. Eu am folosit din această varietate, însă puteți să folosiți orice alt tip de măr. Unul dintre mere îl vom tăia pe jumătate, îi vom scoate cotorul, după care îl vom tăia în felii mai mici. Pe acesta îl vom pune în interiorul prăjiturii. Apoi celelalte două mere le tăiem pe jumătate, nu mai este necesar să le tăiem cotorul. Vom scoate felii subțiri, exact așa cum vă arăt eu pe imagine, iar în momentul în care ajungeți la cotor puteți să îl dați deoparte. Dacă vedeți că mai rămân resturi de la cotor pe feliile de măr, puteți să le eliminați ușor cu cuțitul. Stoarcem jumătate de lămâie peste merele feliate, atât feliile mari cât și cele mărunte. În acest fel vom evita oxidarea merelor. Amestecăm puțin pentru ca zeama de lămâie să se încorporeze cu merele. Apoi, într-un bol încăpător, adăugăm 4 ouă peste care punem și un praf de sare și le vom mixa aproximativ un minut. După care începem să adăugăm treptat un pahar de zahăr sau 180 de grame. Continuăm să mixăm aproximativ 2 minute după ce am încorporat zahărul, în așa fel se va dizolva în totalitate, iar compoziția va deveni mai pufoasă și totodată se va mai deschide la culoare. Apoi treptat, în timp ce mixăm, adăugăm și 10 linguri de ulei sau 80 de ml. După ce l-am terminat de adăugat, mai mixăm câteva secunde pentru a ne asigura că și uleiul este foarte bine încorporat. Adăugăm arome după gust. Eu am folosit o linguriță de esență de vanilie, coaja rasă de la jumătate de lămâie și de asemenea jumătate de linguriță de esență de rom, însă voi puteți să folosiți aromele care vă plac. Adăugăm de asemenea și un pahar nu foarte plin de smântână grasă, sunt 180 de grame. Dacă nu aveți acest tip de smântână, puteți să folosiți iaurt grecesc. Mai mixăm încă un pic, doar atât cât să încorporăm foarte bine și smântâna, după care vom da mixerul deoparte pentru că nu îl vom mai folosi. Acum peste această compoziție vom cerne o cană îndesată de făină sau 220 de grame împreună cu o lingură de praf de copt sau 10 grame. Punem jumătate din făină împreună cu praful de copt, cernem peste această compoziție, după care cu ajutorul unui tel începem să amestecăm pentru a încorpora făina. Facem același lucru și cu cea de-a doua parte din făină. Și așa trebuie să arate compoziția la final. După cum puteți vedea, cade foarte ușor de pe tel când îl ridicăm din bol. În această compoziție vom adăuga 2 mâini bune de afine uscate sau în jur de 80 de grame. Dacă nu aveți afine uscate, puteți să folosiți chiar și stafide. Punem și mărul feliat pe care l-am pregătit înainte și amestecăm cu o spatulă pentru a încorpora aceste fructe. Între timp, preîncălzim și cuptorul la 180 de grade Celsius cu căldură de sus și de jos și fără ventilator. Avem nevoie și de o tavă cu dimensiunile de 27 pe 22 de centimetri pe care o tapetăm cu hârtie de copt. Puteți să folosiți și una rotundă dacă nu aveți această formă, după care adăugăm această compoziție în interior. O întindem uniform pe toată suprafața, după care începem să așezăm feliile de măr. Le vom introduce foarte puțin în compoziție și totodată le vom suprapune ușor, pentru că așa vor lua o formă foarte frumoasă în timpul coacerii. O vom pune la cuptor pentru aproximativ 45-50 de minute sau până când este rumenă la suprafață. Îi facem și proba cu o scobitoare. Când aceasta este curată, înseamnă că prăjitura este coaptă și la interior. O lăsăm să se răcească timp de 5 minute în tavă, după care o vom scoate cu tot cu hârtia de copt pe un grătar și o vom lăsa să se răcească complet. Iar pentru decor puteți să folosiți zahăr pudră sau să o ungeți la suprafață cu puțină dulceață de piersici sau chiar și cu miere. Eu am uns-o cu dulceață de piersici pentru că îi dă un aspect foarte plăcut prăjiturii la final. Dacă ați ajuns până aici, mai rămâneți încă un pic pentru a vă arăta cum este și la interior această prăjitură cu mere. Este fragedă, suculentă, se văd foarte bine feliile de măr și totodată și afinele și are o aromă extraordinar de plăcută. Încercați-o și voi pentru că cu siguranță vă va încânta. Dragilor, sper că v-a plăcut această rețetă. Dacă este așa, vă aștept să-mi spuneți și în comentarii. Nu uitați să o distribuiți și cu prietenii voștri. Eu vă mulțumesc pentru vizionare și ne vedem la videoclipul următor.
Numai bine tuturor!